A fost ok că ei au făcut câțiva pași, dar cu regret, pași buni. Consider chiar majorarea pensiei de 2000, că este la toți sau nu, deja cum au făcut o mecanismul, le aparține. Da. Dar este ceva care s-a dus în inflație. Compensațiile erau necesare. Necesare. Chiar eu aș considera că erau necesare mult, la o proporție mult mai mare pentru pătrurile sociale vulnerabile, nu de 25%, dar să fie majorate. Pentru business trebuia să fie făcut nu acum, când în ianuarie s-a fost gazul de 900 de dolari pentru 1000 de metri cub, dar trebuia de când a început criza. Și toate astea trebuiau, oricum, aveau efect în inflație. Dar partea socială, și când mă refer, aici intră și salariile. Deci salariile au un dezechilibru. Acești pedagogi și medici nu sunt motivați. Pentru că chiar majorarea de 5%, 5,5% pentru da. Pedagogi, ea va fi nu că înghițită de inflație, ei vor rămâne pe minus. Da, că așa și da? Real. Pentru că real va... Deci ei vor primi mai puțin bani și nu vor putea consuma așa cum au consumat până la majorare. Da. Dacă să luăm, deci eu cred că cum să vin cu două propuneri și ține de instrumentul de a atempera această inflație. Acestea se fac, după cum am spus, prin politica monetară, care trebuie să fie una echilibrată și să nu se ia decizii din astea ad hoc, peste noapte, că majorăm cu două puncte, că nu știu ce și nu știu cum. Banca Națională clar că trebuie să sterilizeze masa aceasta monetară de lei, să o scoată din piață și asta se face prin faptul că se necesită un buget de investiții, orientat spre investiții majore. De unde luăm banii ce? Păi, actuala guvernare, deci iarăși un punct bun, pentru că Partidul Legii și Dreptății nu este un partid doar ca să critici, noi venim cu propuneri constructive față de actuală. Da. Venim față de Partidul de Guvernare cu propuneri. Ei au, să zicem așa, deblocat finanțările externe, într-adevăr. Da. Deci li se oferă foarte multe finanțări pentru proiecte investiționale. Trebuie să aibă o viteză mult mai activă, să fie un guvern proactiv. Cu regret, guvernul nu este proactiv, activează în haos și nu este coerent în decizii. Deciziile toate, din păcate, în criza energetică au fost cu întârziere luate. Și de aia a fost ce a fost. De aia toate lucrurile astea bune pe care le-a făcut actuala guvernare, de pensie, de deblocarea finanțării externe, de oferire compensațiilor, ele nu pot fi palpabile. Cetățeanul nu le simte, cetățeanul este revoltat prin faptul, pentru că inflația aceasta acerbă nu-i mai permite minimum necesar.